Salutare tuturor și bine v-am găsit o nouă serie. De-abia dacă am descărcat jocul acesta, deci da. Sper că o să-mi placă. Și sper că și vouă să vă placă. Picior, mână, pumn, picior, pumn, ne rostogolim, ce știți voi. Dăm, sărim. Dăm cu piciorul și sărim. Da. Ne batem, noi n-avem față, suntem anonimi. Ne batem. Hai. Ajutor, help me! Iolo, ce-mi dă ăla? Dă, bată-l, omoară-l. Ce dă ăla lor? Dă-i să-l... Dă-i lovitura finală. Așa. Runda 2. Come on, haide. Să te văd. Îți prind un șpițan în gură de nu știi ce cu tine. Ce frumos te cui. LOL, deja l-am bătut. Cred că l-am dat pe spate la cât de bun sunt la jocul ăsta. Arme, să vedem arme. Vreau altceva. N-am acum altceva. Așa. Deci că X-Men. Deci că de la X-Men. Ăsta. Vreau X-Men. Da. Dă-i bă cu săbiuța, omoară-l cu săbiuța ta. Știu că e bună, nu? Hai cu săbiuța albată. Gata. Haide. Ia-o pe butoanele nimereală. Da. Ce mă dă băiețelul meu, dă. Moară-l, bă, moară-l pe băiețel. Omoară-l pe Naruto. Naruto, tu dai. Bă, tu îți bagi joc de mine, nu? Măi, Naruto, măi. Te știam mai... Haide. Luptă cu X-Men. Așa-i zic eu ăsta. X-Men. Nu-l ăsta, ultimul ăla. Ăsta-i zic bâtă. Care are niște bâte. Lol, ce dă, lol. M-a bătut deja! De când m-a dat pe spate? Mă dă o dată pe spate, așa și-am murit, lol. Da. Da.
Free. Ce e asta? Da. Ce? Free. Ok. Oh, hei. În fine. AI. Hai să ne întoarcem la dojo. Să ne antrenăm aici. Ne antrenăm mai întâi. Dă-i, nu. Dă în sacul ăla. Da. Bun. Ultimul meci care îl jucăm. Că s-a lungit episodul. Hai, tot cu matahală. Îmi pasă că îl cheamă Dric. Eu zic matahală. Un picior mi-a dat. Scuzați. Că mi se face foame. Un picior mi-a dat. Gata, mori. Da. Păi, cam atât și cu acest episod. Da. Nu uitați de like, subscribe și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa.